Dacă vă place combinația cireșe-ciocolată, atunci o să iubiți această prăjitură. Astăzi vom face împreună prăjitură brownie pădurea neagră, o minunăție de desert format dintr-un brownie de ciocolată, foarte dens și aromat, o cremă fină și aerată de frișcă și mascarpone și cireșe proaspete. Desertul este atât de bun încât trebuie neapărat să-l încercați și voi. Pentru brownie vom avea nevoie de 200 de grame de făină, 50 de grame de picături de ciocolată, 150 de grame de cireșe fără sâmburi, 6 ouă, 50 de grame de cacao, 200 de ml de ulei spornic omega 9, 100 de grame de zahăr brun, 100 de grame de zahăr alb tos, 150 de grame de ciocolată topită și foarte puțină sare. Iar pentru cremă vom avea nevoie de 250 de ml de smântână pentru frișcă, 200 de grame de mascarpone, 50 de grame de zahăr pudră și o lingură de extract de vanilie. Începem, bineînțeles, cu prăjitura brownie, așa că voi pune ouăle într-un bol mai mare, voi adăuga zahărul brun și zahărul alb și voi pune puțină sare pentru gust. Voi bate totul cu mixerul pentru aproximativ 5 minute până când zahărul se va dizolva bine. În continuare voi măsura 200 de ml de ulei spornic omega 9. Acesta este un ulei 100% high oleic, asta înseamnă că are o cantitate mare de acid oleic benefic în alimentație. Îl puteți folosi în orice fel de preparate, chiar și în deserturi. Pe lângă ambalajul de 1 litru găsiți ulei spornic omega 9 și în ambalaj de 1 litru și jumătate și de 2 litri. Vom pune uleiul în amestecul de ouă și zahăr. În continuare voi adăuga și ciocolata topită și răcită. Este ciocolată cu 50% cacao pe care am topit-o și am lăsat-o să se răcească. Voi începe să încorporez totul, iar apoi voi adăuga făina și cacaoa și voi amesteca cât să obțin o compoziție omogenă. În acest amestec voi adăuga picăturile de ciocolată. Bineînțeles că puteți pune și ciocolată la tabletă pe care să o tăiați în bucăți mici. Voi pune compoziția într-o tavă pătrată cu latura de 23 de cm. Peste compoziție voi pune cireșe din loc în loc. Voi pune acum tava în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 25-30 de minute sau până când prăjitura este ușor moale în mijloc. Este foarte important ca această prăjitură să nu fie foarte bine coaptă, adică să nu fie ca o negresă, ci să rămână ușor necoaptă pentru a fi moale și foarte gustoasă. Prăjitura s-a copt și nu aveți idee cât de bine poate să miroasă. Acum, înainte de a pune crema, va trebui să o lase să răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Este foarte important ca prăjitura să fie complet rece, altfel crema de deasupra se va topi. Când prăjitura s-a răcit complet, ne putem ocupa de cremă. Prăjitura mea a stat peste noapte la temperatura camerei, însă puteți să o lăsați și câteva ore, doar să fie bine răcită. Crema este și ea foarte simplă, pur și simplu o joacă de copii. Voi începe cu mascarponele, pe care le-am pus într-un bol mai mare. Mascarponele și frișca sunt foarte reci. Voi adăuga și smântâna pentru frișcă neîndulcită. Și este foarte important să fie reci din frigider pentru a se bate bine. Dacă sunt la temperatura camerei, amestecul se va tăia. Voi adăuga zahăr pudră pentru a îndulci totul. Iar pentru aromă voi pune puțin extract de vanilie, însă puteți pune și esență sau zahăr vanilat. Voi amesteca foarte puțin totul. Iar acum voi bate foarte bine toate ingredientele cât să obțin o cremă fină și densă. Crema este gata. Este densă, foarte bine bătută și bineînțeles că este și foarte gustoasă.
Am pus crema într-un poș pentru a o folosi la decor, însă înainte de a decora prăjiturile, vreau să vă arăt una, pentru că așa va trebui să arate interiorul. Aceste prăjituri sunt unele dense, nu este acea negresă clasică pe care o cunoaștem noi, este una densă, iar în mijloc va trebui să fie această ciocolată moale. Folosind acest poș, voi pune cremă pe fiecare prăjitură în parte. Bineînțeles că dacă nu aveți un astfel de poș, puteți pune crema direct peste prăjitura netăiată și doar apoi să o tăiați. Peste frișcă voi pune puțină ciocolată și cu câteva jumătăți de cireșe proaspete. Acum, înainte de a le servi, le voi lăsa la frigider pentru aproximativ o jumătate de oră, cât să se întărească bine și crema. Dragii mei, aceasta a fost prăjitura mea brownie pădurea neagră. Aceasta reprezintă o combinație minunată între brownie, adică o prăjitură cu ciocolată densă și foarte gustoasă, și crema fină de frișcă cu mascarpone. Bineînțeles, totul acompaniat de cireșe proaspete și foarte gustoase. Această prăjitură este una perfectă pentru iubitorii de ciocolată, având un gust intens de ciocolată, însă combinația de cireșe și frișcă ajută foarte mult pentru a avea un echilibru perfect între intens și aerat. În locul cireșelor puteți folosi și alte fructe, cum ar fi căpșuni, zmeură sau chiar vișine. În orice combinație va fi de-a dreptul delicioasă. Sper din suflet să încercați și voi această prăjitură și să vă bucurați de ea împreună cu întreaga familie și să-mi spuneți în comentarii ce combinații cu ciocolată ați vrea să mai facem.